perioada 28-30 septembrie 2017 vor pleca la tratament balnear un număr de 295 de persoane cu calitate de pensionari sau asigurați. Aceasta este a 14 serie de tratament balnear a anului 2017, repartiția biletelor fiind realizate prin alocare automată pe baza ordinei de ierarhizare a ceilor. Pentru această serie se asigură tratament balnear atât în stațiunile în care Casa Națională de Pensii Publice deține în proprietate structuri de cazare, cât și în alte societăți comerciale cu care Casa Națională de Pensii Publice a încheiat contracte. Astfel, avem un tratament, asigurat tratament balnear pentru Sovata, Buziaș, Covasna, Slănic Moldova, Mangalia, Căciulata, Felix, Herculane, Olănești, Amara, Băile Govora, Bălțătești, Căciulata, Vatra Dornei, Neptun, 1 Mai, Eforie Nord, Lacul Sărat, Eforie Sud, Târgu Ocna, Nicolina, Sărata Monteoro, Pucioasa, Tușna, Stechelion. Menționând că de la începutul anului și până această dată, Casa Județeană de Pensii a înregistrat un număr de 7605 cereri pentru acordarea unui bilet de tratament balnear, fiind valorificate pentru primele 13 serii un număr de 3134 de bilete de tratament. Ne amintim că pot beneficia de tratament balnear persoanele care au calitate de pensionare în sistemul public de pensii, asigurația a sistemului public de pensii sau beneficiară prevederilor unor legi speciale care reglementează dreptul la bilet de tratament balnear pe sistemul public de pensii, iar aceste persoane fac dovada existenței unei afecțiuni medicale care se necesite tratament balnear în conformitate cu prevederile legale.